Bună! Ce înseamnă? Cum ar trebui să te comporți tu cu o fată, cu o domnișoară, cu o femeie? Nimeni nu-ți spune lucrul ăsta. Cum ar trebui să o faci? Unul la mână. Tu ca fată nu te lua de un avocat. Sau mai bine zis, nu te înhăita cu un avocat. Sau cu unul care a terminat dreptul acum vreo 4 ani și acum face facultatea de psihologie. Sau de științe biomedicale, adică medicină. Probabil. Nu te înhăita cu el pentru că acela se înhăitează cu grupul de adolescenți din liceu și îți face poze ție. Iar tu, dacă scrii cumva pe grupul clasei mari făcându-ți dreptate, este un păcat. Dacă menționezi cumva ceva despre acea Cristina Covax din trecut, cu siguranță te va suna să-ți spună că nu are legătură trecutul cu prezentul. Eu zic că da, cum ar trebui să te comporți tu ca băiat cu o fată? În primul și în primul rând, trebuie să accepti că nu ești ușor. Nu este ușor să cucerești o fată. Cum scapi de un potențial sociopat sau pedofil sau un avocat? Păi, cunoaște limbajul trupului. Dar cum începi tu ca băiat să te dai la acea fată? Acolo începi să afli dacă chiar o fată este împreună cu cineva sau nu. După ce își termină studiile. Sau dacă se cunoaște cu... În fine, nu contează cu cine se cunoaște. Cum ar trebui să te comporți tu cu o fată? Gentil, elegant, dar mai ales sincer. Și cu siguranță să nu o împiedici din învățat. Acel avocat este, sau cel care a terminat dreptul, este pur și simplu acel om cu care varmea s-a înhăitat și nu a reușit să intre la medicină. Aici vorbim despre ce înseamnă cu adevărat un bărbat. Ca să nu mai spunem că legea, că ea nu era majoră legal. Și după ce a fost majoră legal, adică eu aveam vreo 16 ani și ea avea 18, evident, și legal ea nu era majoră, dar legal ea avea voie să aibă relații intime. Acum, el are o mașină, termină medicina, probabil, dar cu siguranță încă îmi dă bullying. Acum bullying-ul nu mai este că te înjură, că ți arată un pumn în bancă, că te zice că îți fură ochelarii, că îți umblă în telefon și trebuie să spui parolă. Nu, acum bullying-ul înseamnă că pur și simplu îți ia tot ce ai zis tu, tot ce ai afirmat și ajungi pur și simplu să te aperi tu folosind cuvinte gen vagin, gen Cristina Covax. Când spui Cristina Covax, acea șefa a clasei a anului, pur și simplu te sună. Și cât este ceasul? Este 8.
tu cu o zi înainte, când ai sunat-o ca să întrebi când ai nu știu ce obiect, zicea că mănâncă și că nu, unul la mână. Nu mă sun tu la ora 1 noaptea să să mă întreb la ce oră să te sun, la ce oră să nu știu ce. Ei, acum ea are voie să-mi spună. Ea era de fapt asistentă medicală și era din Anglia. Da. Cum cucerești o fată? Nu. Aștepți ca fata să spună da. Îl cunosc pe doctor Ovidiu Dragoș Hargeșanu, evident. M-am culcat cu el? Da. M-am culcat cu el. Am primit ceva de la el? Da. L-am făcut nesimțit? Da. Da, l-am făcut nesimțit. Unde? La București. Da. Într-adevăr, blugii de băieți sunt mult mai buni decât blugii de femei. Da. Dar da. Am scăpat de niște griji. Am puteri paranormale? Da. Văd viitorul. Ce viitor am mai văzut? Am văzut că termin o facultate, la modul că sunt cu magna, cum laude, țin discurs. Aia nu știe nimeni și nu era în liceu. Dar acum aflu că liceul pe care l-am făcut este de fapt o diplomă, adică eu pot să predau socio-umane, dar socio-umane se predă într-un singur oraș. Dar da, cum cucerești o fată, cum cucerești un băiat? Ei bine, mai întâi te căsătorești cu un bărbat. Bine, încă nu sunt într-o relație. Dar cu siguranță, dacă ai ochi așa, ești psihopat. Dacă cu siguranță la 4 ani când vii la o școală și învățătoarea îți spune că nu se pune punctul, nu faci bine exercițiile, este greșit, trebuie altfel. Acolo e o problemă la minte. Ce înseamnă, de fapt, să ajungi într-un sat numit Șivița, să vezi niște plozi spunându-ți că nu ai voie să... Dacă se băteau. Ei, acei plozi spun bună seara, bună seara, bună seara. Aia e toată educația lor, adică nu o fac cu suflet. Ce înseamnă să pui suflet? Mă întreb dacă... Da, fac ce face Shelly. Numai că eu nu umblu la minister, eu umblu cu din ăștia. Așa. Mă întreb... Știe cineva prin ce am trecut eu? Știe? Aha. Am auzit cică, zicea în fața mea, o doamnă profesoară, că cineva care a închiriat nu știu câte apartamente și făcea terapie cu persoane. Într-un fel, da. Dar să știți că nu prea îmi dădeau bani. Nu, mi-erau prietene. Atât. Ce înseamnă să-ți vezi bunica în spital și apoi să vezi o poză cu ea?
Ce înseamnă să mergi la pușcărie unde era înainte pușcăria și acum este spital de psihiatrie? Să ai adeverință de schizofrenic? Dar eu sunt o persoană publică. Aha. Da. Sunt îndrăgostită.